Salutare! Suntem aici să vă explic cum să creăm un program de powerlifting, power building sau chiar și de bodybuilding. Prima chestie care ne trebuie este să intrăm pe Google și scriem Preplins Chart. Așa. Preplins Chart. Și vom da pe imaginea aceasta. O lăsă să se încarce și asta ne arată care sunt cele mai optime repetări și seturi pentru procentajul dintr-un exercițiu. A doua chestie care ne trebuie este un Excel. Descărcăm Excel-ul de pe torrente sau de unde îl găsiți. Și ștergem foile și redenumim asta ca și program powerlifting 1. Ok, eu am 2010 la Excel-ul, dar va fi la fel și în 2007, 2013, nu contează. Asta o lăsăm aici deschis. Și vom începe prin a modifica, a scrie. Deci, prima dată e lift, a doua va fi max. Acum, lift, max. La lift vom pune squat, bench, deadlift. Programul ăsta o să fie un power building, nu chiar full powerlifting, deci și o să cuprindă 6 săptămâni. Ca să-l facem scurt și la obiect. Desigur, el poate să fie 12 săptămâni, 16 săptămâni, cu mai mult volum, cu mai puțin volum, cu mai multă intensitate, cu mai puțină intensitate, schimbate variabilele ca și exerciții, repetări, seturi. Depinde de persoană, depinde ce vreți să faceți. Eu vă dau doar un exemplu și vă arăt formulele, fiindcă am și pe cineva care vroia chestia asta să-i arăt și așa. Și vă ajută să vă structurați un pic mai bine, mult mai bine de fapt, programul, scoateți la imprimantă și pur și simplu îl faceți sau îl notați aici. Ok. Și fiți atenți pe ce apăs, eu vă mai explic. Deci astea, și vă arăt cum să arate mai bine, cum astea le notăm așa. Astea așa și astea așa. Hai să dăm un center. Nu, asta îl vreau așa, să arate mai bine. Ok. Și zice maxim ar fi 150, nu, hai să băgăm altfel 120 maxima, un 100 aici și 140 aici, nu, 90 aici. Astea sunt maximele, da? În geno, în binz la piept, în dreptări. O să lucrăm cu astea așa și restul vă arăt cum facem. Ok, asta e să le băgăm așa lângă, ca să arate mai bine. Și asta băgăm cu o culoare verde. Și așa. Bun. Până aici arată bine. Bun, următorul pas care trebuie să facem, și facem o nouă foaie și scriem săptămâni sau weeks. Cum vreți. Eu acum scriu și în română și vă explic și în engleză, fiindcă nu am cum numai una și numai engleză sau numai română. Ok. Hai să zicem week 1. Day 1. O să fie, hai să zicem că îl fac 6 săptămâni am zis, 4 zile pe săptămână. Day 2. Day 3. Și day 4. Ok. Așa. Day 1, day 2, day 3, da?
Și aici e squat, deadlift, bench, squat, deadlift și ce mai avem? Bench. Deci e practic un lower upper sau upper lower, puteți să structurați cum vreți voi. Apoi selectăm astea și să arate puțin mai bine. Ups, trebuie să fie normal. Așa. Bun. Săptămâna 1, da? Și acum aici sunt maximele, aici construim programul cum ar veni. Și ne luăm după Preprint Charts, care zice la 70% ar veni repetări pe set așa și o optime de repetări totale ar veni 18. Dar ăsta e bazat după Olympic Lifts. Nu e optimizat pentru bodybuilding, powerlifting, powerbuilding, adică e o marjă de eroare ca orice chestie în viață. De aceea mie îmi place să pun puțin mai mult. Gen, hai să începem cu un 70%, da? Și aici avem așa. Aici o să vă pun greutatea cum ar veni. Aici vor veni seturile, da? Deci greutatea. Și acum începe formula egal M round R-O-U-N-D. Îl aveți și aici, dacă apăsați tab vi-l ia. După care luăm numărul. Aici prima chestie ce e? Squat, da? Luăm numărul ăsta. Revenim aici, da? Ori punct 70, care înseamnă 70%, virgulă 2.5, ca să rotunjim la 2.5, cum ar veni 82.5, 72.5 sau doar 5 ca să rotunjim din 5 în 5, 75, 80, 85, depinde ce discuri aveți. Eu o să dau 2.5 și vine 85, da? 70% din 120 vine 85. După care la fel, la deadlift egal M round și dăm deadlift, din nou sus ori, care înseamnă este luța, punct 70, 2.5, care înseamnă 97.5, da? Și apoi, ce facem cu 70%? 3 seturi de 10. 3 seturi de 10. Preprint chart la 70% ar zice, ar veni între 12 și 24. Sau dacă ar veni 65% ar fi fost 30. Eu am pus 30 de repetări, 30 cu 70%. Deci e puțin mai mult decât zice aici, dar e mai bine așa, mai mult volum și vă ajută pe parcurs mai bine. Bench, din nou 3x10 egal M round, numărul, din nou, ori 70, 2.5. Și astea de Day 3 și Day 4 ar veni la fel. Deci nu știu cum să vă fac, să punem puncte și tot așa. Da, deci astea vin la fel. Asta e săptămâna 1, da? Bun, hai să facem așa. Perfect. Week 1. Nu-mi place cu... Hai să lăsăm tot negru cum era. Așa. Hai să mai facem și pe astea. Dacă tot am ajuns aici. Ok, și acum, asta e porțiunea cum ar veni... Ce să faceți? Deci luni, marți, joi și vineri, cum ar veni. Păi și ce facem? Doar atât? Depinde în ce stadiu suntem, nu știu, depinde de persoană, depinde cum vă simțiți, dar eu aș mai băga și accessory work și aș face gen squat deadlift, da? Aș mai pune niște, poate front squats, poate un
iar și un 3x10 și aici luați, nu mai punem procentaj, luați ceva care să se simtă ușor, deci doar să lucrați mușchiul. Un leg curls, la fel, aici un 3x15, doar să lucrați mușchiul și niște abdomene, un 3x15 la fel. După aia, la fel, la bench, așa, bun, deci după aia la bench aș pune un press împins la umeri, din nou un 3x10, la fel ușor, că deja ați lucrat bench, niște fluturări, din nou 3x12 și poate niște triceps, iar 3x15. Bun, aici din nou astea, sau puteți să le schimbați și aici din nou astea. Și avem programul, săptămâna 1, toate zilele. Bam, ăsta îl copiem, schimbăm mai săptămâna 2, da? Bun, săptămâna 2 o să facem 3x8, toate astea, dați cu câtârlă C și câtârlă V, ca să copiați. Ok? Așa, și aici schimbăm. Ștergem și scriem din nou, ca să fie mai simplu. Squat înmulțit cu, am făcut cu 70%, acum voi face cu 75%, care înseamnă punct 75. Asta ștergem. Din nou, M round, deadlift ăsta, ori punct 75, 2.5. Vedeți și crește, asta era 85, acum e 90, 96.5, acum e 105. La fel și cu ăsta. Ștergem, M round, număr, bench, X, punct 75. 2.5. Accessory-uri puteți le lăsăm la fel. Săptămâna 3. Săptămâna 3 ar veni 80%. Acum o să punem un 4x5. Ia să vedem, Preprince Chart la 80% a recomandat 15. Între 89%, optim ar fi 15 și ar fi între 10 și 20. Eu pun 20 la 80% ca să fie puțin mai mult volum. Și de obicei regula e la 80% este, poți să faci cu 5x5, deci eu am pus 45, deci o să fie tolerabil. Hai să ștergem asta, M round din nou, selectăm squat, mulțim cu punct 8 sau punct 8.0, nu, chiar nu contează până la urmă. M round, deadlift, ori punct 8, 2.5. Ok, și la fel și aici. Eu trebuie să le scriu din nou că nu le-am pus cu valori absolute, adică se schimbă când îmi dau copy și paste, se schimbă. O să mai fac videouri și o să vă arăt. Ok, week 3. Asta e 3. Bun. Vedeți, s-a schimbat din ce în ce mai greu. Aici am așa, aici fiindcă, vedeți, aici e 3x10, 3x8, am scăzut-o repede, dar am crescut greutatea și din aici aici sunt 3x8, ar veni 24, aici 45, 20, dar cu mai multă greutate. Acum urmează 85%. Nu, trebuia să pun 80, da, ok, aici am greșit, 80 și acum urmează 85, ok, copiem asta
week 4. Și o să punem 35, 15 repetări cu 85%. Din nou, ștergem până la asta ca să nu mai stai acum să așa. Squat, ori, punct, 85, 2.5. Ne ducem pe prima foaie, deadlift, ori, 8.5, 2.5. Bun. Și la fel și cu asta pentru bench. Ori 8, 5, 2.5. Ok. Ce nu înțelegeți, dați pauză la video și vă uitați, dați pauză sau dați înapoi, vă uitați din nou și tot așa. Eu scriu repede, fiindcă o să dea în video dacă e să facem așa încet. Bun, l-am modificat, da? 15 repetări, cât ar însemna? Ar veni în mijloc, optim 15, aici e chiar cât trebuie. Bun, 35, ok. Săptămâna 5. Săptămâna 5 ar veni 90%, nu? Da, 90%. Și cu 90% ei zic 10. Preplish ar zice 10. Deci eu aș pune 3x3. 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 Adică 9 repetări. Așa. Squat. 2.9, 2.5. Ok, tot e ok aici. Deadlift, nu? Da, deadlift, ori, punct 9, 2.5 și bench-ul care era aici. Bench. Ok, punct 9, 2.5. Deci, ok. Și acum, ultima săptămână. Week 6. Day 1, Day 2, Day 3. Ok. Și am face ceva de genul... pentru... Până aici corpul intră într-o stare de acumulare și oboseală. Aici o să facem ceva de genul 60%, adică foarte puțin, cât doar să... și fără accessory work, sau... Nu, lăsăm accessory work și ștergem doar la test. O să vă explic de ce. Ok. Deci 3x3 așa, aici punem 60%. Din nou, prima pagină, ori x6, 2.5 și aici la fel. Deadlift x6, 2.5 pentru a se recupera corpul. Așa. Bench ori x6, 2.5. Bun. Și acum squat, deadlift. Ok. Și acum facem 1x3 plus 1x3 plus 1x3 plus. Testăm maximele. De fapt nu maximele. Maxim de repetări cu 95%, dar 3 plus. 3 ar trebui să aveți 100% cu 95%. Dar dacă scoateți 5, după aia băgați numărul maxim cu care ați făcut într-un calculator de pe internet, vă dă o nouă valoare. Valoarea aia o băgați din nou aici și începeți din nou programul. Egal cu M ar veni așa, squat ori 9.5, 2.5. Vedeți 115. Așa. Egal cu M rounds. Ok, aici deadlift ori 9.5, 2.5.
Bun. Și la fel și pentru bench, M round, pentru bench, așa, M round, bench, ori 9.5, 2.5, ok. Bun. Și hai să facem un exemplu. Maxima la împins la 90, da? Ați ajuns la ultima, ați trecut prin toate, ați ajuns și aici și faceți un X3 plus cu 85 și dăm aici 1 rep max calculator și ăsta de pe RxNet, că e unul bun, și 85 de 3 ori calculate. Ar veni 90, da? Care avem aici, da? Dacă scoatem 4, 93, care înseamnă 92.5. Dar eu sunt sigur că o să scoateți ori 5, ori chiar și mai mult, cum ar veni 8 sau 7 și vă pune maxim la 100-102.5. Să zicem că scoateți mai multe, maxim o să vină din nou 95, da? Schimbăm aici 95, când am schimbat aici 95, se schimbă aici automat. Totul, nu mai faceți decât dați print. Haideți să și le punem așa frumos în chenar, se vadă mai bine. Așa, da, day 1, day 2 și se vadă mai bine. Mă rog, dacă vreau putem să dăm aici un insert, inserare, îl facem mai micuț și se vede altfel. După care băgăm linii de grill nu și aici la fel linii de grill nu și se vede mult mai clean și mult mai ok. Dar asta e doar așa, nu afectează cu nimic programul decât ca design și când îl scoatem pe foaie ca print. Deci vedeți cum arată. Oricum eu o să-l pun la descărcare în descrierea videoului și îmi lăsați acolo întrebări sau ce nu înțelegeți sau așa. Oricum chestiile astea sunt pe tot YouTube-ul și sunt de mult timp, dar doar că sunt toate. N-am văzut niciunul în română în care să explice. Și dacă e cineva care chiar are nevoie mai multă personalizare pentru nevoile lor și pentru nevoile lui și așa, aș putea să-i fac un program. Am o grămadă de programele făcute și optimizate, depinde de câte zile, câte cum așa. Și cam asta e. Și după aia să zicem că nou maxim o să fie 130, după aia 150 și se face din nou, reluați. Desigur, puteți să schimbați sesii work-ul, adică ce faceți pentru masă musculară, recuperare, etc. Puteți să puneți mai mult, aici ce avem? Un 3x10 ar veni 2 minute, 36, 12 minute, un sfert de oră aici. Și aici încă un sfert de oră, ce naiba, jumătate de oră antrenamentul. Mai punem încă 2 exerciții ca să facem 40-50 de minute. Depinde cum vă place. Sau aici primele 3 săptămâni o să fie mai scurt, după care aici o să ne odihnim cam 4-5 minute pe set. O să ajungă o oră, o jumătate antrenamentul, depinde. Cam asta ar fi. Și dacă mai e ceva, îmi lăsați la comment sau oricum, asta e versiunea super simplă, că noi putem să calculăm din preprint chart, putem să calculăm, vedeți aici vă zice pe seturile și repetările, dar gen 10 seturi de 1 nu e același lucru cu un set de 10. Putem să calculăm și așa dificultatea de pe fiecare set, putem să calculăm dacă facem exercițiul de 2 ori pe săptămână, care este dificultatea și tot așa, dar e mai complicat, e mult mai complicat. Putem să calculăm volumul pe o zi, pe un exercițiu, după care volumul pe săptămână și gen facem un program din acesta și observăm că obosim prea mult cu volumul ăsta și schimbăm, punem mai puține o repetare în minus aici, gen 3x9 și ar veni volum mai puțin și putem să ne recuperăm. E mult mai complicat decât ce am scris eu aici și așa, dar v-am scris doar ca să puteți să vi-l structurați. Cam asta ar fi.